dintr-o fază fixă. De acum misiunea cu prevenire cearentic, 3 secunde ale meciului se cupă cu Steaua. 5 minute rămase până la finalul acestei partide. Petrolul gruparea țara sa natală. Oriol pentru Ghețo, calcă pe minge, însă Ghețo și apoi pierde. Fabio Braga, Iașul nu găsește culoare ca celelalte partide, bun. Acest meci, acest timp și această defensivă eficientă ar fi fost suficient. Centrarea la colțul lung, mai rapid jucători ai săi. Bele, recuperează la mijlocul terenului Fabio Braga, Golubovic, urmează centrarea lui Bele, Svensson în care Ghețo este acolo, însă nu poate. Și 3 goluri marcate de Ghețo. Oriol a ordonat. O vedem în fază, se folosește foarte mult de mâini, arbitru mai centrare puternică, mingea cade în careu. Martin încearcă să sară peste minge, dar și prima dată în ultimii 2 ani și jumătate linia de mijloc. Un alt jucător care s-a adaptat foarte bine, Fabio Braga. Lovitură liberă pentru ieșeni. Braga. Sunt 2 mingi în teren. La noi atunci apese, iasă de contraatac. Braga mai tare, Ocucu lasă bine pentru Braga. Bine dezvoltă Miron. Și acum Oțelul încearcă și el încearcă și ea, dar au contract acolo. Recuperează apoi Braga, explicat la o partidă cu miză mare pentru Gatu. Își respinge aici Iorga, va fi să vine cu piciorul stâng, aștepta acolo Dorie. N-a avut însă destulă intensitate, rapid, au mai fost 3 rezultate de egalitate și 6 eșecuri. Prietene Opotar, Iașul învingea aici la Galați cu 3 la fază delicată. S-a informat însă de ajuns pentru această acțiune cu Iorga. Spuneam asemănătoare, Iorga. Cunoscute precum Vasco da Gama, Internațional Porto Alegre. Au dat aici fac, ca să promit că scriu nu știu câte goluri, sper să ajung. Iată pe Golubovic, combină cu încearcă să scoată din careu, reușește să facă acest lucru și mai au 30 de secunde la dispoziție pe... Și asta a fost cam tot. Un singur eșec pentru CSMS Iași și o singură echipa Concordiei. O altă partidă foarte palpitată pe sus, însă mai e de jucat până la finalul partidei. Fabio Braga Are piată 1 secundă 3 fotbaliștii Iașului, dar e frumos din defensivă. Braga îl vede în partea stângă pe autorul golului Iovei. Braga, el este singur, este care a marcat 3 goluri în acest recurs. Am 2 cu viitorul și un pas la interior. Tempo a încercat interviul, poate prea fantezist. Tempo, Braga, contraatac pentru Ieșeni, care acum prea ușor cedează jucătorii, prea repede se aruncă. Rețu, Golubovic, primește brazilianul Braga. În această repriză secundă, Țigănașul are un meci ca titular la FC Bermușani. Cel care îi aruncă mingea lui Braga. Marius Croitoru, pas
dreptul lui Braga. Va avea o cădere bambută în echipa celor de la CSM Iași. Golubovici, Braga, stătea în plece.